Distracția mapamondului! Vă iubim! Construiesc un imperiu, un imperiu, locul 1 în domeniu de mai bine de un deceniu. Și ca haterii să plângă că nu pot să mă ajungă, o să mai rămân acolo încă un mileniu. Mănânc cu frații la masă, asta-i tot ce contează. Loialitatea primează, sinceritatea-i de bază. Știm tot ce urmează, reprezentăm viitorul. Am intuit orice pas, stai liniștit frățiorul. Cărămidă peste cărămidă, plecat de jos, acum nimeni nu poate să mă atingă. Și mă simt toți, am stat la colț cu bagabonți și capul mesei ca un boss. Acum mai mereu fraierii se agită, dar fără rost. Beau vodka Caru și eu, mi-o dau ca șamanii eu. Portez în picioare eu, la costum Armani eu. Nu știi cum fac banii eu, te roadă invidia. Reprezint golanii, banii, frații mei, familia. Fake-urile astea ne invidiază hazul. Am dat modă, trapanele, schimbăm șocul, era cazul. Jurau acum imită, vor și eu bucățică. Doar că mingea e la noi și am cea mai tare echipă. Construiesc